Salutare, băi coleguții, și bine ați venit din nou pe canalul lui Daniel Raio. Iată-ne astăzi din nou în cursă, iată-ne din nou la pupitru, din nou unde ne stă bine, din nou la muncă. Și în ultima vreme se cam pune accent pe muncă, fraților. Se cam pune accent pe muncă, deoarece munca în ziua de astăzi este foarte prețioasă. Nu mai avem timp de contracte, de nu știu ce, pentru că uite că munca este cum este. Dar nu mă refer la asta că lucrați pe orice și duceți-vă pe orice și faceți orice și stați capră și stați nu știu ce. Departe de mine gândul ăsta. Cum am spus-o tot timpul, un șofer profesionist tot timpul va avea de lucru. Un șofer profesionist în ce țară se va duce, va munci. După cum știți, pe YouTube se vuiește, în lumea vlogului românesc, se vuiește, că așa e la noi, așa e la noi. La noi e cearta, la noi asta merge, asta se vinde. Puteam să fiu și eu un om rău și să vin să fac niște reacții, aveam tot dreptul și poate că nu le făceam din răutate, dar le făceam din spusele personajului. Și mulți probabil că îmi dădeau dreptate, probabil că merea, că se făceau vizualizări, că vă dați seama, acum este important subiectul. Dar Daniel Raio a ales să se mențină la marginea tuturor lucrurilor acestea, pentru că eu nu am inima așa. Dacă am răspuns în trecut, dacă am intrat în jocurile astea, îi pentru că mi-am apărat dreptatea, așa cum am știut eu, mi-am apărat dreptatea. Am fost hulit. Credința mea a fost hulită. Dar eu mulțumesc lui Dumnezeu pentru că am reușit să revin pe făcașul meu. Chiar dacă lucrurile, părerea mea este alta. În viața personală fiecare are o părere, fiecare își dă cu părerea. Și părerea mea probabil este alta. Probabil eu am și eu o părere despre acest fenomen, dar nu-l voi spune public. În primul rând pentru că eu nu vreau să mai am nicio treabă cu nimeni, nu vreau să mă mai cer cu nimeni. Și în al doilea rând pentru că vreau să mă mențin în banca mea. Eu vreau să fac calitate pe acest canal. Voi m-ați ajutat să cresc, voi m-ați ajutat să mă propulsez unde m-am propulsat și nu vreau să vă greșesc. Stând și gândindu-mă la lucrurile întâmplate, mi-a venit în cap un verset din Biblie și zice așa, Psalmul 127: Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Dacă nu zidește Domnul o cetate, degeaba veghează cei ce o păzesc. Degeaba vă sculați de dimineață, vă culcați târziu și mâncați o pâine câștigată cu durere. Căci prea iubiților Lui, El le dă pâinea ca în somn. Urmează alt verset, dar nu vreau să atac, vreau să mă opresc aici unde am punctat versetele 1 și 2 și vreau să vă și spun de ce cred eu asta. Pentru că Dumnezeu m-a binecuvântat pe mine și eu îi mulțumesc public. Pentru că El este lumina mea, El este raza mea, El este viața mea. El iubește pe copilul ăla obraznic. El îl iubește și așteaptă ca acel copil să se întoarcă. Nu adică nu-i acceptă prostii, nu-i acceptă, nu mă înțelegeți greșit. Dar îl iubește și așteaptă ca copilul să se întoarcă din nou. Ei, am avut și eu scăpările mele și nu zic că nu le mai am, pentru că este greu pe acest pământ să fii sfânt. Este greu. Și nimeni nu a reușit să fie sfânt până acum decât unul singur, Domnul Iisus. Spune că El a fost ca și noi, dar fără păcat, fraților, fără păcat. Și îi spune, bă, Raio, tu ne predici acum, ne iei cu versete biblice, ne iei cu nu știu ce. Vă iau, fraților, pentru că vreau să vedeți care este realitatea. Să vă treziți bine, fraților, la realitate.
Deci degeaba lucrați, degeaba faceți și treceți, degeaba sunteți mari și tari dacă nu lucrează Dumnezeu împreună cu voi. Deci dacă Dumnezeu nu lucrează împreună cu tine, fratele meu, nu ai cum să propășești în viață. Chiar în aceste vremuri, când lumea deja învățase să aibă un confort, să învățase să fie toate pe tavă, să învățase ca șoferul să fie regele patronilor, iată că această strâmtorare pe care trece lumea a făcut ca foile să se cam întoarcă. Și nu numai pentru șoferi, și pentru patroni. Multe firme se închid, multe firme. Dar iată că vedem oameni care sunt nevoiți să dea înapoi. Sunt nevoiți să dea înapoi. De ce? Pentru că dacă nu zidești cu Dumnezeu, vei da înapoi. Că o faci acum, că o faci mai târziu, tot timpul vei da înapoi. Și încă un lucru important, mai este plină Biblia de astfel de versete. Nu-mi vine în minte, n-am pregătit niciunul, dar când te legi de copiii lui Dumnezeu, este o problemă. Și mai târziu sau mai devreme vei plăti. Când te legi de copiii lui Dumnezeu, mai târziu sau mai devreme vei plăti. Niciunul nu scapă, fraților, de mânia lui Dumnezeu. Asta este. Vei zice, bă, ești rău, nu sunt rău, fraților. Am zis că nu vreau să vin cu răutate. Am zis că nu vreau să vin cu un punct de vedere, să vorbesc despre cauză și despre cei care cunosc subiectul, înțeleg. Am vrut să nu ating prea mult. Am vrut ca nimeni să nu fie supărat pe mine. N-am nicio treabă cu personajul. Îl respect și nu am nimic, ca fraților, cu niciunul din aceste personaje care se găsesc pe YouTube. Că mai zic într-un video sau altul că ăla face așa, că ăla face invers. Este ca să vă dau vouă exemple. Dar și cu alea încep încetul cu încetul să le răresc, pentru că mie îmi trebuie să am inima curată, să am sufletul împăcat și să-mi fac treaba mea liniștit. Daniel Raio mereu vrea să vă arate lucrurile adevărate. Și după cum v-am spus, frații mei, după cum v-am spus, căci prea iubiților lui Dumnezeu le dă pâinea ca în somn. Nu sunteți geloși, fraților? Nu sunteți geloși să stați și să primiți binecuvântările lui Dumnezeu? Nu sunteți geloși? Până când vei merge ca virgulă, calul acela cu alea la ochi, așa, de el nu vede nimic. Până când? Dă-ți alea jos de la ochi. Nu știu cum să numesc în românește. Dă-ți piedicile alea de la ochi și vezi că ai nevoie de bunătatea lui Dumnezeu, omule. Omule, ai nevoie de bunătatea lui Dumnezeu, oricare ai fi tu. Ai oportunitatea să te întorci la Dumnezeu. Vei spune, bă, am păcate. Orice păcat ai fi făcut, orice, Dumnezeu ți-l iartă. Dacă te căiești în inima ta și sincer îți pare rău pentru acel lucru. Deci nu există să zici că nu mă iartă Dumnezeu, că vine Satana în mintea ta cu astfel de lucruri și spune că nu te iartă, că nu mai ai șanse, că nu există așa ceva. Dumnezeu te ascultă. Te ascultă și te așteaptă, oricine ai fi. Dumnezeu nu este un om care să ducă lipsă de oameni și te așteaptă pe tine până vii tu. Ușa harului se va închide. Și dacă nu faci ceva, el așteaptă, știi cum e vorba aia? El așteaptă să te duci tu, să întinzi o mână spre el și el va face restul pentru tine. Deci, du-te și întinde mâna aia și Dumnezeu va face restul pentru tine. Nu vreau să mă lungesc, fraților. Sper că v-a plăcut acest clip. V-am spus, vă iubesc. Pe toți vă iubesc. Nu e falsitate, nu este alte lucruri care le caut, ci vreau să fiu pregătit pentru întâlnirea cu Dumnezeu meu. Așa că Daniel Raio vă salută. Vă mulțumește că ați văzut acest clip. Dacă ați văzut acest clip, nu vă cer să dați subscribe, ci vă cer să vă gândiți. Să vă gândiți. Eu știu că cuvintele astea mai devreme sau mai târziu va încolți în mintea cuiva. Și
nu uita, Dumnezeu te așteaptă. Dar ușa harului se va închide și atunci nu vei mai putea să-L găsești pe Dumnezeu, chiar dacă îl vei căuta tu. Nu lăsa pe mâine ce poți face astăzi. La revedere! GoPro, para video!